Salutare, bine am regăsit la un nou mic anunț. Și da, vreau să vă spun, pentru la videoclipul acesta, dacă nu o să se strângă 5 like-uri, o să mă las de YouTube. Deci, fraților, dacă nu o să se strângă 5 like-uri la videoclipul ăsta, o să mă las de YouTube, mâine o să vă anunț dacă o să mă las sau nu, pentru că, frate, nu vreau să mai dau cu 2 like-uri. Dacă vreți să continui cu YouTube-ul, like, dacă nu o să strângem vreo 5 like-uri la acest videoclip, mă las de YouTube, mâine vă anunț. Asta a fost mic anunțelul. Asta vreau să vă spun, pentru că, frate, până la urmă, eu chiar vreau să fac, dar nu pot să stau. Nu pot să stau cu două like-uri. Nu pot să stau, deci, frate, pur și simplu, mâine, dacă nu o să strângem la videoclipul acesta, mâine o să vă zic dacă o să mă las de YouTube. Și da, am scris, nu? Pentru mine, da. Frate, nu mai vreau să stau cu 2 like-uri la fiecare 2 like-uri. Eu doar v-am anunțat, n-am vrut să vă zic ceva rău. Eu doar v-am anunțat, v-am zis, pentru că, frate, nu mai vreau. Stau cu puii mei 5 mi-aș dori să stau cu 5, Doamne ferește, 5. Stau cu 2-3 like. Eu v-am spus. Alegerea voastră. Dacă voi vreți ca eu să mă las, puteți să-mi ziceți și până mă las. Pentru că m-am săturat să... La fiecare videoclip, câte pui mei, câte like-uri? 3 like-uri, nu mai vreau. Da, întrebați, bă, nu te lăsa, bă, nu strângem 5 like-uri, eu mă las de YouTube și gata, s-a terminat și treaba și da. Și cam atât cu episodul de azi. Anunțul, eu v-am spus treaba asta.